Părinte, ce să facem ca să învățăm mai multe rugăciuni? Păi să învățați ce să faci. Să tocim. Aveam un părinte la mea la mănăstire și zicea foarte multe lucruri. Din tinerețe, din liceu. Și ziceam, părinte, să cunoaște că ați fost tocilar. Acum i-am ajuns și eu urma. Și eu trebuie să fiu tocilar, că dacă nu sunt tocilar, nu pot asimila. Buchisești la lucruri care te interesează. De exemplu, acum de curând am buchisit la o alcătuire de la slujbă, mai înainte de crucea cea mântuitoare, păcatul împărățind, păgânătatea stăpânind, se fericea desfătarea cea trupească a oamenilor și poftele cele trupești puțin le defăimau. Iar de când s-a arătat taina crucii și s-a stins răutatea drăcească cu cunoștința de Dumnezeu, bunătatea cerului petrece pe pământ. Postul se cinstește, înfrânarea strălucește, rugăciunea se săvârșește. Și mărturie este vremea aceasta care ni s-a dat de la Hristos Dumnezeu, Cel ce s-a răstignit pentru mântuirea sufletelor noastre. Păi nici nu știți cât am buchisit eu la asta până când s-o lipit de minte. Nu mă mai slujește capul cum mă slujea la tinerețe. Când eram tânăr și învățam ceva, ziceam, mă, cochile, ce înveți tu acum, îți trebuie la ceva, dai un examen? Ziceam, nu. Bă, cochile, nu-ți mai bate capul dacă nu te întreabă nimeni. Mi-am bătut capul, bine am făcut, dar acum mi-l bat mai tare că nu mai prind ca la tinerețe. Părinte, ce să facă doi tineri care nu știu dacă se potrivesc? Probabil un băiat și o fată. Păi să facă dacă se potrivește, caută să se potrivească. Nu poate cineva să spună, băi, uite, te potrivești sau nu te potrivești. Asta e o chestiune care simt ei. Nu există o metodă de prietenire, dar prietenia există. De ce? Pentru că există un fond comun. Atunci, vezi tu dacă te potrivești sau nu te potrivești. Apoi dacă nu te potrivești, trăie și nepotrivit. Că doar câți oameni sunt de nu se potrivesc. Trag la jur împreună toată viața. Sau se despart. Ce să face? Nu se poate. Fraților, nu există niște metode de rezolvări de felul acesta. Dacă ai credință în Dumnezeu, ai și posibilitatea de a te menține în sfera binelor. Și dacă n-ai credință în Dumnezeu, mai de mult oamenii erau mai răbdători, mai hotărâți pentru bine. Mi-a spus odată o femeie de la noi, din sat, că cine mai văzut ca acum, mintea să despart. Păi zice, eu am avut un om rău și venea de la cârjmă și cu cămăși rupte din brânțăluierile lor de pe acolo și zice, eu n-am știut carte, dar ne-am pus semn la cafăr în pod. Ne-au dus 18 cămișe, n-am mai avut ce mai face cu ele. Ălelalte care le-am putut cârchi, zice ăla, nu le-am mai socotit. Și am stat și-o stat o viață întreagă împreună și-o crescut copiii și-o tras la greu pentru că nu s-o gândit să potriveze, nu se potriveze. S-o gândit că o pornit drumul ăsta, trebuie să-l ducă. Părinte, cât este de păcat divorțul? Dragă Dumnezeu știe cât e de păcat. În orice caz, sunt și situații în care nu se poate trăi. E o realitate. Dar, totuși, din cât se poate, e bine să se ține la unitatea familiei. Mai ales dacă sunt și copii. Da. Depinde de elemente, de oamenii care se angajează, pentru că lucrurile acestea nu sunt niște lucruri pe care le rezolv printr-o metodă. Părinte, credeți că este potrivită petrecerea după nuntă? Adică petrecerea după evenimentul cununiei? Dragă, acum, în orice caz, ceea ce aș putea eu să vă spun și aș
ar fi bine să rețineți, este că nunta nu-i pomană. Părinte, sunt și vise de la Dumnezeu? Trebuie să credem în vise? Dacă depinde. Visele încă nu sunt explicate în toate cazurile. Sigur că sunt și vise care pot fi descoperitoare de voia lui Dumnezeu. Să ne gândim la visul lui Iosif, logodnicul Preasfintei Fecioară Maria, prin care i s-au descoperit anumite lucruri, nu prin realitatea din starea de trează, ci prin vis. Sunt însă și visuri care se explică prin experiențele pe care le ai, prin insuccesele pe care le ai, prin succesele pe care le ai, prin necazurile pe care le ai. De exemplu, în familia noastră, în legătură cu mine, să zic, aveam niște vise de pe urma unor situații neplăcute. Și anume, unde locuiam noi, era o pivniță care se deschidea ca o ladă. Și trebuia să treci peste pivniță ca să ajungi afară din veranda în care era pivnița. Și ai mei îmi spuneau, mă, cotile, ai de grijă că-i pivnița deschisă. Și eu nu mi-aduceam aminte și cădeam în pivniță. Eram copil și nu eram greu și nu pățeam eu niște lucruri, dar oricum mă loveam. Și strigam, mamă, am căzut în pivniță. Și venea mama și cu buna și în jur de mine, că hai, bea, mă, apă. Nu-mi trebuie apă, bea, mă, ca să e leja. Frământări din astea. Și bineînțeles că lucrurile astea intrau în componența existenței mele. Și noaptea credeam că am căzut în chimiță. Și visam că am căzut în chimiță. Și strigam, mamă, am căzut în chimiță. Și săraca mama se trezea și zicea, ba, n-ai că ești în pat. Și mă trezeam și eu în pat, Doamne, bine mai părea că sunt în pat și nu sunt chimiță. Dragă, ăstea sunt visele. Nu poți să zici că visul vine de acolo sau de acolo. N-ai de unde să știi de unde vine. Uite, mie îmi veneau visuri din experiența aceasta, din zdruncinarea aceasta, care intra în componența mea. Mai ai, frate, că mă să Părinte, mai avem doar câteva întrebări. Mă dacă numai câteva zile, și pe alea câteva.